Salutare, mă numesc Andrei. Pentru cei care nu știu, săptămâna aceasta, stai că-s răgușit, săptămâna aceasta ar trebui să vină, mi-a comandat niște marcare, nu știu, niște mascare pe bază de alcool și de fapt, un marker Posca alb. Sper să mă aud bine. Și acum, până markerul Poscal vine între joi-vineri și markerele alea vin de undeva, nu mai știu de mai departe, vin maxim până lunea viitoare. Așa că săptămâna asta nu fac gaming, că o să aștept și o să facem unboxing împreună la ce o să vină. Duminică s-ar putea să fiu plecat, dar asta nu contează. Nu, am vrut să vă spun detaliile astea în acest videoclip scurt. Și dacă sunteți pentru prima dată la mine pe canal, puteți intra să vedeți pe acolo. Ne jucăm mult. Am mai desenat și eu ceva, pe aplicație. Dar acum o să desenăm mai mult în realitate. Sper că vă place ideea de a mă schimba, de exemplu, de la gaming la desen, dar nu. Asta vreau. Da, asta. Altceva de zis, nu mai am ce să vă spun. Noroc că nu merg la școală. Că și așa e... Cine mai merge la școală? Luni. Eu cred că dacă începe școala de mâine, nu cred că mă mai duc. În fine, dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like și de subscribe sau dacă mai veți videoclipul de genul ăsta în care vă explic chestii. Noi ne vedem data viitoare, poate mâine, nu știu. Pa, pa!